Noi nu suntem 4, noi Stai mă, că dracu mă clatină mă nenorocită. Ce acolo, ghimbe? Ești porc? Ha! Ha! Bagă și un deget. Ha! Hai, trece ce la sub codul. Vino dracu încoace, lasă. Andrei! Fumează amană. Am neveci în pulă. Îi dau un nenic cu bani. Ai? Fac nimic așa, fac. Ia să vedem. Fac Urmează că face presiune. Ai?